Salutare fraților și bine am găsit la un nou video. Mai exact, primul video de pe acest canal, pe ce va fi bazat canalul. Și vreau să vă zic că o să am și un partener. Hai să începem să vorbim. Îl cheamă Adelin, este coleg cu mine de clasă și facem împreună niște tutoriale care poate le cereți, poate vă ajut, poate nu vă ajutăm. În fine, sper să lăsați și voi like-uri. O să facem tutoriale dacă vreți cum descărcăm anumite jocuri, adică mai exact piraterie, sau cum facem să aveți mai multe FPS-uri în jocuri și chestii dintre astea, sau nu știu, în funcție de cererile voastre. Și pe Facebook aveți Facebook-urile noastre în descriere, și al meu și al lui Adelin, dacă vreți să vedeți cum arătăm noi. Și da, asta a fost cam primul video. Să lăsați și voi like-uri, să vă abonați și dacă vreți să vadă și prietenul vostru, să dați un share pe Facebook și pe toate rețelele de socializare. Da, Adelin deocamdată nu poate fi cu mine pe Skype pentru că are descris la română, dar ăsta este primul video. Pe asta va fi canalul tutoriale și piraterie și în funcție de cererile voastre poate și gameplay. Ne jucăm CSGO și chestii dintre astea. Ăsta a fost acest video, este un video de introducere. Eu am fost Andrei și ne vedem la următorul video sau tutorial. La revedere!